au apărut filmări halucinante cu o vedetă de la noi din țară. Poliția a intrat la ea în casă, iar blondina, destul de cunoscută pe la noi, a vorbit cu oamenii legii dezbrăcată. Ba mai mult, dialogul dintre blondina un pic cam euforică și oamenii legii s-a încheiat cu înștiințarea vedetei că va fi amendată pentru deranjarea liniștii publice, cam cu maximum prevăzut de lege, după cum au spus polițiștii. Această știre arde în presă în această dimineață în showbizul din România. Vorbim despre o vedetă care a făcut puțină gălăgie, s-a trezit cu poliția la ușă. În momentul în care a deschis ușa, domnișoara vedetă, care este super cunoscută, o să aflați de pe spainews.ro despre cine este vorba, a deschis ușa și cum crezi că era? Goală pușcă. A existat un dialog între această super vedetă și domnii polițiști sau polițist, o discuție neortodoxă, să spunem așa, cu câteva cuvinte urâte, înjurături și așa mai departe. Bine, acum nu știu care a fost motivul pentru care dar a fost vizitată. Dar chiar așa, când vine poliția la tine la ușă, oricine ar veni, deschizi, goală pușcă. E adevărat, este vorba de decență, este vorba de educație, nu poți să deschizi ușa nimănui așa în costumul lui Adam sau în ținuta Evei, și deci clar. Dacă făcuse gălăgie domnișoara vedetă, mă gândesc că n-a făcut gălăgie că se punea la somn. Probabil că era un party acolo, se bea pe plată, cu lămâie și așa mai departe. Bine, acum nu știu despre ce fel de problemă este vorba, dacă a făcut gălăgie în apartament sau dacă făcuse probabil înainte și o reclamase cineva, deci chiar nu știu despre ce este vorba, dar atunci când știi că te aștept să vină poliția, niciun caz nu deschizi ușa așa. Da. Acum îmi spuneți voi în casă că, de fapt, s-auzau niște țipete mai tare acolo, iar vecinii s-au speriat, înțelegi? Și când... Dalea, ceva de gen, înțelegi? Și atunci... Vecina de la de deasupra, vecina de jos, poate ofticate, nu știm, au sunat la poliție. Domnișoara, nu știu, nu prea se simte bine, nu știu ce se întâmplă, nu știu. Sau poliția se simte prea bine. Îți dai seama. Ne deranjează cu simțitul. Poate că bine. Domnișoara vedetă se simțea bine în acele momente și cineva le-a stricat... Petrecerea. Da, bine, sunetele acelea se puteau auzi și printr-o boxă, poate se uita la ceva pe calculator sau la televizor sau cine era știe. Că de obicei vecinii ascultă cu paharul, că dacă era de la televizor s-auzea și că e stereo, nu era fin sunetul din spusele vecinilor. Bine, ar trebui să spunem că de obicei este ok atunci când există vecini curioși în bloc care sunt atenți, pentru că de multe ori se pot preveni producerea unor evenimente nedorite și atunci când cineva e atent și mai urmărește, ar putea să semnaleze un pericol sau știu eu. Da, bine, și dialogul halucinant, adică citesc așa puțin, când sunteți născută, o întreabă polițistul, când vreau eu, noi avem aici nevoie de toate datele, nu când vreți dumneavoastră. De ce deranjați vecinii? Din greșeală. Deci îi lua și puțin peste picior, cum ar veni pe oamenii legii. Adică măcar în fața lor să se fi calmat, să-și fi tras și ea ceva pe ei. Mă rog, au găsit-o într-un moment nepotrivit și probabil că nici nu era dornică să discute, însă cel puțin ar fi trebuit să-i roage să aștepte puțin, să se pregătească, bineînțeles, să se îmbrace și să se și pregătească pentru o discuție decentă și să fi purtat în limitele bunului simț o conversație cu... Normal, există niște ore când ai voie să faci gălăgie, da? Mai ales dacă stai într-un apartament, într-un bloc, unde locuiești și alte persoane, dar pe de altă parte, acum ești în casa ta. Acum, sincer... Ești în casa ta și ai libertatea să faci orice, hotel acum. Atâta timp cât nu încalci libertatea celor din jur. Da? Și tocmai pentru că locuim în bloc și avem vecini și avem pretenția ca aceștia să nu ne deranjeze, trebuie să respectăm regula asta și noi, deci trebuie să fie reciprocitate. Pe de altă parte, așa este, însă atunci când te ia valul, na, ești în casa ta, mai ești pe natura, trebuie să fim și noi mai când înțelegători. Când te ia valul, ți-asumi. Dar atunci când ai vecine ofticoase și invidioase, sună la poliție imediat! Mai trezesc și eu cu vecinele pe la ușă. Bun. Pe de altă parte, nu cred că a fost frumos din partea ei. Mă gândesc că s-a uitat pe vizor, a văzut cine este la ușă. Nu cred că nu deschizi ușa de nebun. Oricui sună și oricui bate, că poate să fie orice nebun la ușă. Dar ea n-a mai ținut cont de nimic și goală pușcă le-a deschis ușa.
și i-a mai luat și peste picior, ceea ce nu cred că ar fi normal și frumos să se facă. Ar fi putut să presupună că sunt vecinii care bat, care probabil că bătuseră în seamă sau cumva îi însemna la sereca. Bine, chiar și așa să struturi nudul în fața vecinilor. S-o fi gândit că sunt vecinii și a considerat poate că le demonstrează că au nimerit într-un moment total nepotrivit, deschizând ușa așa. Sau fi vrut să intimideze pe oamenii legii și să-i facă să plece. Este și asta o posibilitate. Și să se intimideze, practic, normal, erau bărbați și atunci să plece și să nu o mai sancționeze. Pentru că, uite, i-au și spus că o să fie sancționat și o să le dea o amendă cu maximum cât se poate. Deci au și de suportat niște cheltuieli. Da, da, posibil să fie și asta o pistă, dar deocamdată sunt numai supoziții. Eu personal nu știu despre cine este vorba și nici nu cunosc exact ce s-a întâmplat acolo înainte de a veni poliția. Este un caz special în această dimineață în Showbiz, un caz care frige. Ne pare rău că nu putem să vă dăm foarte multe detalii din acest scandal. Asta pentru că suntem la o oră la care lumea abia se trezește, bea o cafeluță și să venim noi cu buf, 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 a rămâne oamenii șocați la televizor. Însă mai multe detalii despre acest scandal cu această vedetă goală pușcă care le-a deschis ușa poliției și o veți găsi și pe spanews.ro și mai ales despre cine este vorba. Aia e interesant. Până atunci...